Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Realitatea la zi. Iată, din nou suntem față în față cu dumneavoastră la o nouă emisiune și, bineînțeles, o revenire în studiul nostru a unui invitat special. Haideți să spunem un venit domnului Cătălin Sturda, publicist și, bineînțeles, un om activ al, să spunem, opiniei publice. Cătălin, bine revenit! Bine v-am regăsit, Cătălin! Bună seara! Bună seara, mă bucur să ne vedem, dragă prieten. E ceva vreme de când nu ne-am mai văzut în postura aceasta și așa că profit de ocazia aceasta de a discuta cu tine despre ultimele, să spunem așa, întâmplări, fapte, noutăți pe care le avem în agenda noastră de zi cu zi. Ce s-a mai întâmplat în România, ce s-a mai întâmplat la nivel global, chiar în Europa, da? Și, bine, plecând de la tema noastră centrală, să spunem, care ține de demnitatea noastră umană, de ființa noastră, de ceea ce Dumnezeu ne-a dat și anume de calitatea aceasta de om, așa că astăzi vom vorbi despre libertăți, mai exact despre libertate ca valoare și, bineînțeles, ca și compromis. Sau valoare între, libertatea între valoare și compromis. De ce pun lucrul acesta? Pentru că în cel puțin de un an aproape suntem puși în situația aceasta de a face niște decizii, de a lua niște decizii din ceea ce țin de propria noastră libertate. Pe de o parte avem ceea ce avem la pachet atunci când ne-am născut, le-am primit. Acest pachet pe care noi le numim valori iudeo-creștine sau valorile acestea fundamentale ale omului și pe altă parte avem nevoile, să spunem, plăcerile noastre, obișnuitele noastre pe care de-a lungul timpului le-am practicat, ne-am bucurat de ele, dar pe care încet încet le vedem diminuate și, bineînțeles, condiționate. Și de aici vreau să spun, pentru că asta zic eu că e de gândit și vreau să discutăm aspectul acesta. Hai să vedem, Cătălin, cum vezi tu așa din punctul tău de vedere ultimele întâmplări, ce s-a mai întâmplat, ce s-a mai realizat, evoluția acestei situații la nivel local în România și așa la nivel global. Cum vezi tu din punctul tău? Da, păi tema centrală, dacă e să vorbim de ultimele evoluții, n-are cum să fie alta decât această pandemie de COVID-19 și mai ales problema, chestiunea drepturilor și a libertăților asociată cu măsurile diverselor guverne sau organisme internaționale, ca parte a ceea ce se cheamă, a ceea ce numește puterea, autoritatea, măsuri de combatere a pandemiei de COVID-19, unele dintre aceste măsuri fiind contestate, fie de experți, oameni de știință, virusologi și așa mai departe, fie chiar de organisme juridice. Și aici putem să venim cu câteva exemple. Fiind contestate, numite drept excesive, inutile sau chiar abuzive. Și nu putem să nu observăm că ori de câte ori se ridică o voce chiar din establishment, chiar un mare specialist, un medic, un om de știință, un judecător care contestă aceste măsuri cu argumente, cu temeiuri, această voce este în mod automat marginalizată, etichetată și știm etichetele care se folosesc, da, de conspiraționism, de negaționism și așa mai departe, și nu este luată în serios ca un partener de dialog, așa cum ar fi firesc într-un astfel de context, cu atât mai mult într-un astfel de context. Iar dacă tot folosim această, cum să zic, paradigma științei, că a devenit paradigma dominantă, nu? Că toate măsurile trebuie să fie justificate de temeiuri științifice. Ei bine, prima regulă, de fapt, a științei este că trebuie să existe o dezbatere. Absolut. Și trebuie să se audă și vocile contrare sau trebuie să se audă și obiecțiile, mai ales când ele sunt foarte legitime și întemeiate. Iar prima regulă a medicinei ar trebui să fie: nu faceți rău.
nu? Primum non nocere. Este primul principiu al medicinei, adică atunci când se ia o măsură medicală sau se intervine asupra unui pacient, asupra unui om, prima chestiune trebuie să fie prudența. Da? Să nu facem mai mult rău decât bine, da? Prin intervenția noastră. Preferăm să nu intervenim dacă există riscul de a produce un rău care să fie mai mare decât beneficiul sau de a produce un rău în general. Deci vedem cum aceste prime chestiuni sunt încălcate și cum de multe ori principiile cu care ne ghidam până în 2019, anul începerii pandemiei, în medicină, în terenul acesta juridic, constituțional, sunt răsturnate. Deci parcă operăm cu principii pe dos. Și mai mult decât atât, unele dintre aceste măsuri par a avea exact efectul opus celui intenționat sau declarat public de autoritate. Și dau un singur exemplu. Acela al faptului că, deși se știe și dovedit și empiric și științific că și persoanele imunizate, vaccinate, cum se spune acum, COVID-19, pot transmite boala, pot fi purtători, se pot infecta, aceste persoane au fost până de curând exceptate de la măsuri de carantină, de restricții din acestea cu privire la călătorie, ceea ce ridică legitim întrebarea: bun, dar dacă se întâmplă asta și sunt persoanele sănătoase și testate cu un test pozitiv, de multe ori n-au dreptul de a se urca într-un avion, de exemplu, pot să nu aibă acest drept. Oare o asemenea măsură nu facilitează exact răspândirea virusului? Pe de altă parte, o persoană imunizată se poate întreba pe bună dreptate: bun, dar eu de ce m-am mai imunizat? Adică dacă eu nu pot să beneficiez și dacă eu sunt pus să stau în carantină și mie mi s-a promis, promisiunea inițială a fost că eu voi beneficia de libertatea de a călători. Deci este cu duș întors, dar e un singur exemplu, sau sunt multe altfel de exemple de măsuri luate care, de fapt, au exact efectul pe dos. Adică, în loc să prevină răspândirea bolii, de fapt, ele par a facilita. Nu spun că este o intenție aici, dar spun că este o contradicție. Și mai mult, Cătălin, ce observăm acum este, și ce am observat noi, datorită specificului nostru, să spunem, balcanic, dacă tot vorbim într-un context, că tot s-au discutat zilele astea despre balcanic, despre cultura aceasta balcanică, despre spiritul acesta de a lupta până la capăt. Știi, mă refer despre calul Djokovic, da? Care e acum în toată presa, peste tot, se discută cazul Djokovic. Despre el discutam. Cătălin, vreau să spun următorul lucru. Datorită specificului nostru, în relația cu statul, pe care oricum în care noi nu avem încredere, este atât de erodat și, cum să spun, poporul român și cetățenii români cu Constituția în mână au fost de atâtea ori, să spunem, trași pe sfoară de autorități, pentru că prin informații contradictorii, prin lipsa de comunicare, ne aduce aminte ce s-a întâmplat în 2020, da? Când a fost așa, mai ales în relația cu credincioși, a fost o lipsă de comunicare totală. Ar trebui să punctăm toate lucrurile. Ajungem și acolo. Dar vreau să spun următorul. Deci, oricum, încrederea în stat este foarte erodată. Orice, și dacă ar zice ceva extraordinar de bun, eu și poate și mulți alții n-ar mai avea încredere în ceea ce zice statul, pentru că de-a lungul timpului am văzut că de foarte multe ori a greșit și aceeași informație a fost, să spunem, contrazisă peste 3 săptămâni, exact. Peste o lună, peste 2 luni. Sau diverse entități din conducerea noastră, unul spunea într-un fel, unul în alt fel și uite așa, nu s-a înțeles. Vreau să spun următorul lucru. Să spunem că se pierde încrederea aceasta în condiții. Ok, am luat decizia de a urma sfatul unora dintre autorități, exact, dar sunt toate. Și vedem că dacă la un moment dat încrederea în ceea ce spunea, inclusiv problema aceasta imunizării, da, printr-un anumit ser, vedem că în loc să crească încrederea, din potrivă creștere în rândul celor care deja s-au imunizat prin acest vaccin, da? De ce? Pentru că atâta timp cât eu mă duc într-o țară non-EU, asta e, să spunem așa, situația la ora când face emisiunea, și când mă întorc în România cu 2 doze sau chiar cu 3 doze, dacă nu ești vaccin, dacă nu ai un test negativ, nu intri în țară fără simptomi caracter. Deci, practic, vaccinat, doar pentru faptul că vii de la 500 de kilometri din Turcia sau știu eu, poate chiar puțin mai departe, dacă vii din Israel, la fel, ești
băgat în carantină chiar dacă ești vaccinat. De ce? Pentru că nu faci parte din noi. Tu fiind cetățean român cu pașaport de vaccinare de tip european, da? Ceea ce arată că, de fapt, aceste măsuri sunt de tip politic și geostrategic, le putem numi, și nu sunt măsuri de tip medical sau științific, în primul rând. Singura strategie pe care poți să o faci este să te duci într-o altă țară europeană, să fii în tranzit și apoi să te întorci. Tu vii, de fapt, din Turcia, dar te întorci din Bulgaria. Da, știi, sunt tot felul de... Deci românii întotdeauna, și nu numai, au, cum să spun, soluții. Inventivitatea asta, dar soluții. Faptul că trebuie să recurgi la asemenea tertipuri ca să... Și sau cum se întâmpla că unele țări erau în zona roșie și veneau românii din Grecia, care era în zona roșie, stăteau 3 zile în Bulgaria, care era în zona verde, și după aia veneau în România fără să mai declare că au fost în Grecia. Dar simplu fapt că trebuie să recurgi la aceste tertipuri arată că, de fapt, aceste reguli sunt absurde. Și că aceste reguli nu funcționează. Adică ele nu au eficiență și nu fac ceea ce spun și autoritățile care crește neîncrederea. Deci, și vorbesc nu în rândul nevaccinatelor, care ai spus că sunt deja etichetați ca conspiraționiști, ceea celor care au ascultat. Exact. Da. Și a oamenilor care s-au dus, băi, asta e strategia, mă duc, îmi fac datoria ca să pot să îmi exercit jobul. Deci, inclusiv oamenilor care, să știu, o grămadă de oameni care și-au făcut 2 doze și evită să facă doza a treia, tocmai din acest motiv că aici oricum nu mă ajută. Deci eu când vin de undeva, tot trebuie să intru în carantină. Și vă spun că personal mi s-a întâmplat lucrul ăsta. Bine, a fost dintr-o greșeală, dar să vin dintr-o anumită destinație, exact, din Turcia. Din Turcia. Și să fiu băgat în carantină 14 zile. Da. Deși dacă ai fi venit din Bulgaria, nu erai băgat. Da, problema este că am rezolvat-o. E și situația aceasta în care DSP-ul este cumva stat în stat, știi? Da. Și e o decizie pe care este greu demontabilă. Dar vreau să spun că a fost o greșeală, în sensul că cel care a făcut chestia asta nu cunoștea nici el bine legislația. Plus asta, inclusiv, adică un hățiș de reguli, de deci legi. Deci atât de amestecată, eu eram de fapt în tranzit și dacă ești în tranzit nu intri în carantină. Am rezolvat-o cu DSP București, am făcut o cerere și mi-au dat derogare. Deci am putut să fiu liber. Dar vreau să spun că sunt o grămadă de oameni care greșesc. Vreau să spun, asta ne-am vorbit puțin despre libertatea de mișcare. Dar hai sunt multe alte libertăți care au fost restricționate, mulți spun în mod abuziv, da? Libertatea de întrunire. Hai să o vedem pe asta, Cătălin. Hai să o luăm pe aia cea mai... La de a protesta, da? Deci proteste. Să ne amintim că puteai să faci un protest la un moment dat, aveam situația absurdă în care puteai să faci un protest împotriva certificatului verde doar cu 100 de persoane și dacă acele persoane erau vaccinate. Deci nu puteai să participi la un protest împotriva Green Pass dacă nu erai vaccinat. Nu? Știi, deci, cum e? Absurd. Deci Kafka. E o chestie care nu vine să crezi că se poate... Da. Deci cine scrie, că bănuiesc că cine... Că cei care semnează bănuiesc că nu cred că se uită. Dar cine scrie, cine își imaginează asemenea texte în deciziile astea ale Comitetului Național de Situații de Urgență sau cum îi zice CNSU, da? Și pe care le provine cu probleme că și nu vine să cred că pot să ia asemenea decizii care pur și simplu se bat cap în cap. Ei sunt ilogice. De fapt, deci, tu suspenzi de fapt dreptul de a protesta prin asta. Exact. Ceea ce e neconstituțional, în mod clar. Deci trebuie spus asta. Deci tu ești împotriva ceva, dar ca să poți să zici ceva împotriva ceva, trebuie să fii ceva. Trebuie să fii ceva, exact. Exact, deci, ca să nu-i zicem pe nume. Și haide să mai spunem și următorul lucru, că au existat totuși multe decizii ale unor instanțe și asta este foarte important să spunem. De exemplu, Curtea de Apel Cluj, din Cluj. Exact, da? Ce se întâmplă cu alea? Care a arătat că permanentizarea stării de alertă contravine Constituției României. Sau, deci n-a fost numai Curtea de Apel Cluj, Curtea de Apel București, ulterior, a dat o decizie prin care arată că hotărârile de guvern prin care se prelungea starea de alertă, prin care s-a tot prelungit starea de alertă, reprezintă restrângerea drepturilor fundamentale. De asemenea, acum, recent, am văzut o decizie a unei curți de apel din Bacău, la finalul lui 2021, care arată că toate hotărârile de guvern prin care s-a instituit și prelungit starea de alertă pe teritoriul României sunt ilegale, sunt considerate ilegale. Bun, ce se întâmplă cu aceste decizii? Și nu e numai una, deci trebuie să subliniem. Nu e numai un judecător izolat, sunt mulți judecători care au gândit în același sens. Ce se întâmplă? Păi se întâmplă următoarea chestie. Aceste decizii sunt în primă instanță, da?
se dau deciziile, să zicem, în termenul celor două luni până la următoarea prelungire automată a stării de alertă. Da, dar până se dă, până să-și facă să efecte această decizie, se atacă, da? Deci pe calea de atac în instanță. Și urmează a doua, urmează recursul, da? Recursul uneori e programat în 2023. Sau chiar dacă nu e programat în 2023, așa, oricum guvernul își face mai departe jocul, da? Prelungește. Ceea ce înseamnă că, în fapt, aceste decizii nu au efect. Nu produc efecte. Ele au doar un rol simbolic. Putem spune că da, uitați, sunt atâtea și atâtea decizii care arată același lucru, da? Care arată că aceste hotărâri de guvern sunt neconstituționale sau încalcă drepturi fundamentale, da? Dar ele nu au cum să producă efecte tocmai din cauza acestui, cum să spun, tertip sau acestei chestiuni procedurale. Da? Mai e o chestie că durează până la rejudecarea. Mi-am să aminte și spun două exemple foarte scurt. Unul din 2020 în care foarte mulți preoți și chiar pastori credincioși au luat amenzi pentru că s-au întâlnit, au făcut, sigur, diverse activități care încălcau... S-au întâlnit duminică, da? Au fost amendați. Ei, vreau să spun că amenziile alea, că nicio problemă, noi vă amendăm dacă nu sunteți ok, le contestați. Vreau să spun că procesul acesta de a contesta, de a merge în instanță, de știu, durează atât de mult încât te lipsești, că la noi asta se face și observ asta nu numai... N-a fost, așa a fost mereu. În momentul în care ai avut de contestat o amendă abuzivă, ca să poți să câștigi, practic, te chinui atât de mult în timp, încât te duci, poate să dureze și un an de zile până îți recuperezi, sau dacă îți recuperezi vreodată banii. Dar da, nervii banii și stresul și timpul, da, pierderea e mult mai mare. Și am văzut, chiar uitam la știri săptămâna aceasta, că acum la intrarea în România se completează acel Passenger Locator Form, PLF, da? Uh-huh. Pe care inclusiv piloții, personalul de bord, trebuie să-l completeze. Vreau să spun că au fost piloți care au fost amendați pentru că în formularul ăla n-au completat locul pe care stau, cabina pilotului. Nu apare cu literă și cifră. Sau mai mult. Bun. Se poate contesta. Deci, zice, nu, am greșit, dar contestat. Mergeți în justiție și poate vă luați banii. Mai mult. Am văzut oameni care au greșit un formular sau... Apropo, cazul Djokovic acum, exact, care e linșat mediatic pentru că a greșit o bifă într-un formular, da? Deci o bifă într-un formular și asta acum este scoasă în față de presă într-o campanie care mie mi se pare evident tendențioasă, da? De iarăși aceea strategie, marginalizarea, el este paria, el e cel cu care nu vrei să te asociezi, el e cel pe care nimeni nu poate să-l apere pentru că iată cum acest Gargamel al tenisului, al conspiraționiștilor, da? Iată cum a încălcat el regula. Deci, pentru o bifă, da? Apropo, o bifă. Da, uite, Cătălin, zic câteva exemple în care se vede clar că oarecum se acceptă din partea unor, se încalcă o libertate, se face ceva în mod abusiv și apoi urmează ca tu să te bați cu... Morile de vânt, exact, cu sistemul. Cu sistemul juridic, să stai tu prin proces, să te duci pe acolo, să pierzi vremea și bani, până la urmă, și să până la urmă renunți. Apropo, acele amenzi, până la urmă, au fost declarate și ele neconstituționale, dar după ce și-au produs efectul, da, în multe adică cazuri. Adică tu banii i-ai dat. Și ne amintim că bătrânici, oameni simpli, modești, cu venituri foarte mici, erau amendați cu câte 100 de milioane sau 200 de milioane lei vechi, pentru că ieșiseră din curte să aprindă o lumânare la biserică. Da? Au fost multe astfel de situații, cu totul și cu totul abuzive. Bun, ce ne arată însă faptul că aceste decizii ale tribunalelor nu produc efecte și că starea de alertă se prelungește sine die în mod evident neconstituțional? Bun, ne arată de fapt că intrăm într-o logică de tip dictatorial. Un alt argument pentru asta este acela că nu se ține cont de nicio evidență medicală. Adică am avut perioade când eram în zona verde, când erau foarte, foarte, foarte puține cazuri, da, vara trecută, să ne amintim, sau chiar și acum, chiar în iarnă, da, chiar imediat. Imediat după valul 4. Da, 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 eram singura țară din Europa pe în zona verde, pe verde, da. Mai ales cu cele două regiuni, Bucovina și, și Oltenia, exact, da, care aveau cea mai mică rată de vaccinare. În sfârșit. Și asta nu s-a mai zis în mainstream media, dar atunci, în acea perioadă, nu s-a suspendat starea de alertă. Deci asta, iarăși, este un semn de întrebare. Și aici trebuie să fim foarte atenți la o chestiune filozofică și umană de bază. Da? Atunci când statului, puterii, îi se dă ceva, îi se dă o pârghie abuzivă, da?
Ce ne garantează că puterea va renunța la ea? Deci puterea trebuie să fie mereu ținută în echilibru de către o contrapondere. Da? Această contrapondere care ar trebui să fie? Societatea civilă și mass media. Dar în momentul ăsta mass media și societatea civilă, din păcate, în cea mai mare parte au devenit instrumente ale puterii și nu fac decât să propage uneori paranoic și cum să zic, obsesiv aceste mesaje ale puterii. Ceea ce e iarăși o mare chestiune, un mare semn de întrebare în echilibrul democratic. Pentru că acest echilibru e mereu foarte fragil. Ori în momentul în care el se rupe, se poate aluneca și avem multe exemple în istoria recentă, da, Germania nazistă și așa mai departe, în care s-a alunecat dintr-o democrație, s-a alunecat foarte ușor într-o dictatură, da, cu consimțământul societății civile, al mass media, al poporului. Trebuie să fim foarte atenți aici, pentru că conspiraționiștii, cum sunt numiți așa, nu vorbesc de pământul plat. Aici vorbim, de fapt, de lucruri extrem de sensibile, cunoscute în științele juridice, cunoscute în filozofie, da? Giorgio Agamben, de exemplu, un mare filozof italian, a ridicat de nenumărate ori această problemă a echilibrului, da? Între instituțiile democratice și ce se poate întâmpla când el se rupe și de un pericol real pe care l-am văzut în istoria recentă. Deci nu este o chestiune fantasmagorică, aterizează OZN-ul la Casa Albă. Da? Vorbim de niște lucruri foarte probabile și foarte periculoase. Gata, uite, ai amintit deja de o altă libertate, așa numai despre libertatea de exprimare, pentru că observăm și vedem asta foarte clar. Dacă deschidem canalele TV, vedem acolo 99,99% din informația care se propagă este informația care este evidentă din partea dintr-o singură sursă. Și asta este o semnătură, apropo, te rog. O semnătură acestei crize. Deci dacă una dintre semnături era acest haos în comunicare și comunicare autocontradictorie, da? Mesaje care se bat cap în cap, o zonă gri, foarte tulbure, în care nu te poți orienta, în care omul de rând se pierde, da? Inclusiv această zonă juridică sau regulile sau formularele, unde trebuie pusă bifa, da? Așa, o altă semnătură a acestei crize este că ea vine unidirecționalitatea. Da, comunicarea vine mereu dintr-o singură direcție, da? Se țipă la o portavoce dinspre putere înspre tine. Iar tu, omul de rând, nu ai la rândul tău pârghii și instrumente ca să pui întrebări, să ridici întrebări puterii. Da, tu poți doar să pleci capul și să te conformezi. Și multe așa zise măsuri de combatere, în realitate sunt măsuri de pedepsire și de control. Da? Cum este și acest certificat verde, care s-a discutat, inclusiv avocatul poporului, inclusiv la un dat CNCD-ul arătau că se încalcă drepturi și libertăți, este o măsură discriminatorie și nejustificată din punct de vedere științific. Foarte mulți oameni care s-au vaccinat și aici mă număr și eu, avem cum să spun, o poziție foarte, foarte serioasă împotriva, să spunem, limitările libertății datorită printr-un document. Nu știu, poate să zică oricum, da, ar vrea să-i zică, da? Nu e normal. Deci, e o decizie personală, am ales în... Deși am spus că și aici am văzut, de fapt, care sunt... Dar dacă eu nu pot să mă duc să îmi plătesc o taxă la DRPCIV, da? O taxă de înmatriculare a mașinii, să zicem că mi-am luat o mașină și eu nu pot să intru într-una din... la un ghișeu al statului, da? Și să plătesc o taxă decât dacă sunt vaccinat, păi ce sens are chestiunea asta? Este doar un mod de a sancționa, de a pedepsi, de a hărțui. Păi asta este om. O altă metodă de a aduce un anumit scop la îndeplinire. Practic un șantaj, că asta e. Te face, e la un moment dat, dacă întârzi cu plata, nu poți să faci trebuie sau chiar vei plăti penalități. O la un moment să dat... fac asta că m-am săturat. Da, deci... Dar de fapt mi se încalcă consimțământul informat, pentru că orice act medical, da, vaccinarea e unul dintre ele, trebuie să respecte regula consimțământului informat. Adică nu poți să mituiesc pe cineva, da, să-i dau 100 de lei sau o sticlă de ulei sau o găleată de făină, apropo de celebra găleată de făină, ca să ia decizia de a face un act medical. Și apropo, să ne amintim și de toate tombolele vaccinate și micii și berea vaccinării. Deci, și așa. Deci a dus în derizoriu rău de tot. Adică... Da, aducerea în derizoriu a unui act medical, da, pe de-o parte, sau bomboane și prăjituri pentru copii de 1 iunie ca să se vaccineze. Deci am văzut asta în România.
Asta ce e, dacă nu, deci, încălcarea consimțământului. Sunt niște greșeli pe care autoritățile ar fi trebuit să fie, da? Foarte, foarte serioase. Deci, ori e un act medical, ori este o ori metodă. Ori e ce? O cacealma? Ce este? Adică totul a fost aruncat în derizoriu. Și chiar au fost oameni de știință care au zis, domnule, prin ceea ce ați făcut voi, de fapt, voi ați făcut un foarte mare rău pentru că ați distrus încrederea în vaccinare pe 100 de ani de acum înainte. Absolut. A populației, da? Dacă mișcarea antivax, cum o numesc autoritățile, era o mișcare de nișă de câteva procente, acum a devenit o mișcare de masă. Și vedem că ascensiunea unor partide politice, nu numai la noi, și în Europa, pe acest val, arată că a devenit o mișcare de masă. Pe de altă parte, și asta e o problemă foarte mare, da? Pe termen lung. Că pentru că eu recunosc că au fost vaccinuri... Da, eu noi le-am făcut în copilărie. Da? Din copilărie și așa, care au făcut mult bine. Deci nu suntem antivacciniști în niciun caz. Cu niciun caz. Nu vorbim despre asta. Că și etichetarea asta, domnule, ai o obiecție, ești antivaccinist. Nu, asta e doar calomnie. Da? Închiderea dezbaterii. Pe de altă parte am văzut măsuri care au fost făcute ca să constrângă, să pedepsească, să sancționeze, care e o altă formă de alterare a consimțământului informat. Nu poți să-mi pui certificat verde la locul de muncă ca medic sau ca asistent medical și dacă nu, eu trebuie să fac două teste PCR pe săptămână, cum s-a întâmplat în România, da? Cum este cred că și acum în vigoare. Dacă o asistentă medicală face două teste PCR pe săptămână, jumătate din salariul ei de asistentă medicală se duce doar pe testele PCR. Dacă mai trebuie să plătească și o chirie, are și doi copii de crescut și trebuie să și mănânce, din ce mai trăiește, da? Acea asistentă medicală. Deci sunt clar metode abuzive făcute să pedepsească, să sancționeze și până la urmă sub constrângere, da? În ciuda prudenței, în ciuda oricăror probleme medicale, ce se întâmplă cu oamenii care au alergii sau cu oamenii care au o fobie la vaccin? Există oameni care au fobie la vaccinare. Ce se întâmplă cu aceștia? Da? Îi băgăm pe toți în aceeași oală? Punem pe toți aceeași presiune? Da, dacă eu am o fobie. Există astfel de fobii. Bun. Și toți acești oameni sunt obligați să se alinieze, da? Să se supună. Cătălin, suntem la emisiune TV în seara aceasta și eu am o problemă și vreau să te întreb dacă și tu ai această problemă chiar acum, în momentul în care facem această emisiune. Și mă refer la cenzură. Dacă în ultima vreme, sau cel puțin odată cu izbucnirea pandemiei, vreau să spun dacă ai avut odată sentimentul că ești cenzurat și dacă cenzura aceasta externă, la un moment dat, s-a transformat în autocenzură, în sensul că tu ai decis. La mine vreau să spun că și acum îmi aleg cu grijă cuvintele, pentru că am fost cenzurat de-a lungul timpului, cel puțin în ultimii ani, și pagina noastră de Facebook și multe video ni s-au șterg datorită abordărilor subiecte, inclusiv acesta al pandemiei, fără să promovez o politică, să spunem, antivaccinistă, autorități sau știu, da. Eu, din potrivă. Și am taxat lipsele acestea de lipsa aceasta de seriozitate în informarea noastră. Plus că și acum am trecut la faza aceasta a autocenzurii, în sensul că sunt foarte grijuliu și cu cuvintele și cu temele, cu titlurile pe care le aleg, pentru absolut, că da. Altfel cu siguranță se o altă repriză de cenzură și de închidere clar și pot spune că cenzura este o semnătură a acestei crize. O altă semnătură a acestei crize. O altă libertate cenzura. Care ni se ia. Și în momentul în care, de exemplu, inventatorul tehnologiei mRNA, a fost. Da, care este folosit acum, este denumit antivaccinist, da, pentru că aduce obiecții, asta arată clar că, de fapt, nu mai vorbim de o dezbatere științifică, da, nu mai vorbim în niciun caz de știință, ci vorbim de politică și de cenzură. I s-a șters contul inclusiv de pe LinkedIn, care este, o să spun așa, un social media asta profesional, adică nu e de poze din vacanță și nu să zic că sunt oameni care acolo de obicei îți pui un CV, îți pui niște lucrări, faci niște chestii. Deci, inclusiv din zona profesională a fost eliminat. Da. Ca și cum eliminat din grupul de experți, să zic așa, deși el e inventatorul tehnologiei. Cel care a patentat tehnologia, exact. Bun, asta spune foarte multe deja și încă o dată nu suntem în niciun caz antiștiință, dar să susții, adică în primul rând să susții că nu există obiecții legitime, asta este antiștiință, da? Să susții că un produs farmaceutic nu are niciun fel de efecte secundare, asta este antiștiință. Să distrugi încrederea într-un lucru bun
Da, cum au fost vaccinurile care, încă o dată, nimeni nu neagă că au avut efecte benefice de-a lungul timpului, au ajutat la eradicarea unor maladii în istorie, dar vorbeam de totuși de altceva un pic, acele cu virus atenuat pe care le-am cunoscut noi în copilărie sunt diferite de ce se folosește acum, trebuie spus și asta, dar să distrugi încrederea în vaccinare și să faci subiectul ăsta un subiect mainstream, da, este antiștiință și este o gravă eroare. Da, o gravă eroare cu consecințe pe termen lung. Deci toate lucrurile astea pe care noi de fapt le reproșăm pentru un prezumtiv câștig imediat, da, care ar fi de atins acum, dar cu consecințe extrem, extrem de mari și necunoscute acum, da, când tu le subliniezi, nu ești antiștiință, dimpotrivă. Da? Deci, Cătălină, inclusiv eliminarea oricăror altor păreri decât cele oficiale este clar o încălcare a libertății de exprimare și puse la cap la cap libertatea de mișcare, deci, da, libertatea de exprimare, libertatea de întrunire, de libertatea, deci toate acestea sunt decât chiar dreptul la educație a fost suspendat sau parțial suspendat prin această școală online, care iarăși este o mare problemă. Care e un dezastru, Cătălin, asta spun în calitate de părinte. Și eu în calitate de părinte pot confirma. Bine, eu am o fetiță mai mică, tu ai o fetiță mai mare, dar și la grădiniță, să faci grădiniță online cu copii de 5 ani este imposibil. Este imposibil. Nu există grădință online la vârsta de 5 ani. Nu există. O pot spune văzând ce înseamnă grădința online la 5 ani. Nu se poate face. Deci calitatea învățământului a scăzut dramatic în ultimii 2 ani datorită acestei decizii de intrat online, care de fapt și la nivelul învățământului superior, la oameni care deja au trecut printr-o școală, e dificil pentru unii. Să zicem că nu anumit, dar la nivelul copilor de clasa 1, 2, preșcolar, școlar, să faci 6 ore, 7 ore pe zi în online este peste. Plus că copiii au mai câștigat cu ghilimele de rigoare și alte afecțiuni pe lângă treaba aceasta. Lipsă de atenție, da, statul prea mult în fața calculatorului, nu mai spun de lipsa de cunoștințe, o bază temenică a învățământului. Absolut. Și noi spunem pe de o parte că aceste tablete, aceste ecrane luminoase au efecte nocive și o spun psihologi mainstream, nu o spun așa. Devine o adicție marginal, la un moment dat. Da? Că devine o adicție, că nu se recomandă chiar copiilor până la 3 ani să fie expuși la niciun fel de ecrane, că nu se recomandă până la 10-12 ani mai mult de o oră pe zi, că toate lucrurile astea trebuie foarte controlate, da? Chiar la vârste mai mari nu se recomandă mai mult de 2 ore pe zi. Vorbim de recomandări ale psihologilor și deodată tu vii și le pui copiilor 8 ore pe zi și obligi să stea la ecrane și după aceea te miri că de ce copiii devin cu toții dependenți, sedentari, nevrotici. Hai să ne gândim și la cât au crescut cazul tulburărilor psihice în rândul adolescenților sau sinuciderilor în rândul adolescenților în ultimii 2 ani. Acum vedem campanii de, eu le numesc de damage control, control al daunelor, da? Făcute prin New York Times sau prin presa mainstream, în care se spune pandemia de COVID a dus la o epidemie de cazuri de tulburări psihice. Bun, dar eu mă întreb, pandemia de COVID a dus la asta sau măsurile aberante luate de autorități au dus la asta? Măsurile, clar. Măsurile. Măsurile care au fost și la nivel mondial au fost, adică să zicem, hai că România, să nu ne mai blamăm, că știm, ne știm bine, ăștia sunt politicienii pe care avem, să nu mai mi-aduc aminte de criza politică care a durat, ai văzut cât a fost, cât a durat criza aceasta până am avut un nou guvern și s-au luat niște decizii. Dar se fac greșeli în țări cu pretenții. Absolut. Și mai trebuie spus aici ceva. Rolul organismelor internaționale. Deci există organisme internaționale. Da, domnule, dar cum de se aliniază toate aceste guverne la aceeași direcție sau la aceeași filozofie? Păi să nu uităm la context. Da? Există organisme internaționale. Să numim doar Forumul Economic Mondial de la Davos. Da? Că am mai vorbit despre asta și da, în alte emisiuni. Care au foarte mulți bani, foarte multe resurse, da? Foarte multă influență, vorbim acolo de lideri de top care participă la aceste întruniri, deși nu au o putere directă de decizie, dar au foarte multă influență, care dau direcția filozofică politică în care se mișcă lucrurile, da? Care aceste organisme nu sunt supuse niciunui fel de control sau de chestionare, da? Dar ele încă o dată dau direcțiile în linii foarte mari. Și atunci, dacă tot se vorbește de corupție, dacă tot se vorbește de abuz de putere,
Ne întrebăm de ce vorbim de corupție și abuz de putere în orice altă temă, în orice alt context, dar când vine vorba de organisme precum Forumul Economic Mondial, nu vorbim. Da? Nu ne punem niciun fel de întrebare. Sau un alt exemplu. Industria farmaceutică, da? Până în 2020 erau reportaje pe Deutsche Welle, în New York Times, în toată presa mainstream, da? Despre corupția se vorbea la marile universități din Statele Unite, despre corupția Big Pharma, despre abuzurile făcute de aceste mari companii farmaceutice care cresc de zeci de ori, de sute de ori prețul unor medicamente pe piață pentru profit sau care, dimpotrivă, duc campanii de blamare a unor medicamente ieftine care există deja pe piață, da? De demonizarea unor medicamente ieftine pentru a-și vinde medicamentele scumpe care fac același lucru, poate chiar mai puțin eficient, da? Sau scoate pe piață medicamentele ieftine ca să vinde produse mult mai scumpe. Câteva exemple, sunt multe astfel de exemple. Sau cazuri de corupție a unor organisme, mecanisme de acestea care ar trebui să controleze marile companii farmaceutice, gen CDC în Statele Unite sau altele, și care de fapt sunt finanțate chiar de marile companii farmaceutice. Deci multe astfel de exemple. Da? Și noi, deodată, când vine vorba de un singur subiect, vaccinarea, nu mai putem să punem problema dacă ar exista o astfel de corupție și aici, deși vedem profituri, de exemplu, uriașe. Da? Pfizer avem profituri de 80 de miliarde de dolari anul trecut. Dar cei care ridică problema, dom'le, dar oare contractele care sunt făcute cu Uniunea Europeană sunt pe bune? Nu există niște semne de întrebare? Da, automat, dacă tu ridici problema asta, ești marginalizat, ești numit un ciudat, ești din categoria pământul plat. Da? Deși tema corupției e atât de endemică. Și este prezentă peste tot. Deci nu cred că cineva că problema aceasta corupției este o chestie doar a noastră, a românilor. A românilor, nu, pentru europenilor. Niciun caz. Nu numai românii fură, fură și nemții, fură și americani, toată lumea fură. Bineînțeles. Aici vorbim de natura umană. Da? Vorbim de natura umană. Și aceasta este natura umană. Trebuie, dacă omul îi ofere o oportunitate, da, de a fi lacom, păi lacomia este un viciu universal. Apropo că trebuie să revenim la valorile noastre iudeocreștine și la discuția despre vicii și virtuți, bineînțeles. Ei, da? Iată, deci viciile sunt vicii. Nu sunt ținute sub control decât într-un mod foarte, cum să zic, superficial până la urmă, dacă doar o lege le ține sub control. Da? Și până la urmă și legea poate fi schimbată, strâmbată. Cătălin, am lăsat puțin mai la urmă libertatea de închinare, libertatea de credință, pentru că și aceasta e foarte importantă, poate una dintre cele mai importante pentru noi. A fost un an 2020, dacă noi te aduci aminte, a fost un an foarte buciumat din punctul ăsta de vedere, cu niște măsuri, pur și simplu niște decizii din partea autorităților care au pus biserica la colț, au luat fără să se consulte cu nimeni, inclusiv au făcut niște să spunem, afirmații care practic se intersectau cu dogmatica, cu practicile bisericii. Aduce aminte de Linguriță, acolo vreau să ajung. În 2021 parcă s-a mai schimbat ceva, mi s-a părut puțin mai sau mai atenuat, sau cel puțin asta a fost părerea mea, sau a dat mai bine, în sensul că am văzut că a încercat să se mai consulte, sau a mai chemat cât de cât la consultări. Dar totuși față de cum începuse tendința, și dacă n-ar fi fost câteva, să spunem așa, reacții foarte dure din spațiul public, inclusiv de la noi de aici și peste tot, toată lumea a fost în același ton împotriva deciziilor, cred că statul și autoritățile noastre ar fi continuat să ne pună punul în gână, să țină lacătul pe uși și tot așa. Da, absolut. Și exista, cel puțin când a început, în 2020, pandemia. Foarte dur. Ideea asta foarte dur, da, virusul biserică locuia numai în biserici sau, mă rog, în case de rugăciuni, eventual lângă potirul euharistic sau lângă icoană. Biserica sau în general, da, nu vorbesc numai de biserici ortodoxe sau absolut catolice, orice casă de rugăciune era locul de infectare. Da? Era prin predilecție locul de infectare, deși nu exista nicio dovadă în acest sens și, apropo, nici măcar nu exista o încercare rațională de a vedea, de a studia, de a aduce argumente unde se infectează oamenii. Ulterior s-a și văzut că biserica era unul din locurile de infectare cu cel mai mic risc de infectare. Da? S-a păstrat distanțarea, da, și acum se păstrează, să știi. Da, dar și acum se păstrează, oricum se respectau regulile, deci nu se punea problema asta că oamenii nu respectau regulile sau mai ales că era dorința atât de mare de a, în special când apare o criză de genul ăsta, singura mângâiere poate rămâne
credința, da? Singura mângâiere rămâne Dumnezeu și biserica. Când toate celelalte portițe se închid, da? Să ne gândim că pentru mulți toate debușeele, călătoriile, da, vacanțe, toate astea s-au închis, s-au terminat, da? Și atunci ai nevoie de o consolare, ai nevoie de o mângâiere, e biserica, da? Ei, și cu toate astea, oamenii erau dispuși să respecte regulile, dar cu toate astea, campania era clar, numai acolo se infectează oamenii, deși la supermarket, unde era voie să mergi, da, erau înghesuieli, mulțimi, îmbulzeli, ține minte, acolo nimeni nu zicea că ar fi o problemă sau că acolo s-ar infecta oamenii. Deci era această dublă măsură absolut evidentă, da, în discursul autorităților. Sigur, până la urmă lucrurile s-au mai reglat, dar am rămas în permanență. Dacă ne uităm de două ori pe an, de Paște și de Crăciun, automat vin tot felul de voci din aceste apocaliptice și ne spun: nu vă întâlniți în familie, nu stați la masa de Crăciun, nu mergeți la biserică pentru că ori să fie în mormântări, să ținem minte, da, acel deget, ori să fie în mormântări, da? Cumva a rămas această idee că viața religioasă de fapt a fost una din aceste, din țintele măsurilor abuzive. Ce mai trebuie să spunem noi e următorul lucru, că noi nu suntem în general împotriva măsurilor, da? Dar aceste măsuri trebuie să fie raționale, proporționale cu pericolul și să nu creeze mai mult rău decât bine. Uite, îți dau un singur exemplu, o măsură care fusese luată prin 2020, cluburile de fotbal nu mai puteau să joace fotbal cu mingea și se juca fotbal fără minge de fotbal. Mie asta mi se pare așa un vârf al absurdului, da? Sau magazinele alimentare se închideau la ora 6, da. Da, ca să se evite aglomerațiile, dar închizând magazinul la 6, tu produceai vârfuri de aglomerație pentru că reduceai programul. Da, sau magazinele astea mari, hipermarketurile erau deschise, dar piețele agroalimentare erau închise, deși piețele erau în aer liber, da? Iar magazinele nu erau în aer liber, atunci dai piețele și țăranii. Da, pe exact. Țărani îi obligai să stea în ploaie în parcare și să se îmbolnăvească stând în ploaie. Dar magazinul Mega Image nu era continuat, sau oricare, da, oricare, da, era deschis. Bun, exemple de măsuri aberante. Deci noi nu suntem împotriva măsurilor, dar să fie măsuri bune, da, măsuri care chiar să ajute. Și uite, aș putea ține minte de acea proclamație de prin 2020, Great Barrington Proclamation, da. Marea proclamație de la Barrington, da? Când mulți, peste 50.000 de specialiști, savanți și așa mai departe, au semnat o proclamație în care ziceau: domnule, suntem împotriva lockdown-urilor pentru că distrug economia, pentru că nu sunt justificate, pentru că afectează societatea, textura socială, da? În loc de asta, ar trebui să protejăm persoanele vulnerabile, da? Nu să închidem pe oamenii sănătoși în casă și să lăsăm lucrurile în mare parte să meargă mai departe. Da? Se pot face testări, dar nu este nevoie să închidem oamenii sănătoși în casă. Sau un alt exemplu, certificatul verde. Da? Au fost multe voci care au zis: nu este nevoie de un certificat verde. Nu e nevoie de un document problematic, da, care se poate permanentiza. Ce ne garantează că nu se permanentizează? Poate să devină un fel de sistem de credite sociale din China, foarte ușor, da, sau o infrastructură pentru lucrul acesta, pentru că odată creat precedentul, tu poți să adaugi multe alte lucruri pe același model, da, pe certificatul verde, nu doar vaccinul, poți să adaugi și credite de carbon. Suportă orice. Suportă orice, bineînțeles, și postări pe Facebook. Acum e o posibilitate, da? În orice ipoteză rațională nu poți să excluzi o posibilitate doar că autoritățile zic că nu o să facem asta. Tehnologia ne ajută. Vă promitem noi că nu facem asta și peste două luni face exact asta, da? Bun, deci tehnologia ne ajută, avem precedente, da? Avem precedente în China și nu numai. Și atunci au spus: nu e nevoie de certificatul verde care are atâtea probleme și discriminează și creează segregare și creează divizare în societate, dezbinare în societate, da? Unii împotriva altora, vaccinați versus nevaccinați, o stare de tensiune, inclusiv în familie, între rude, prieteni și așa mai departe. Deci nu e nevoie de măsura asta, da, abuzivă, și apropo, care limitează inclusiv dreptul la muncă, dacă trecem forma în care e acum în Parlament, ci este mult mai rațional să testăm oamenii, da? Să îi testăm și pe vaccinați și pe nevaccinați o dată pe săptămână la locul de muncă. O măsură mult mai puțin invazivă, da? Necesară și suficientă. Și rațională și proporțională. Și cu pericolul. Și rezultatele sunt mult mai corecte. Și cu rezultate mult mai corecte și care chiar ar ajuta la combaterea pandemiei.
Da? Deci pare că multe dintre aceste măsuri, din potrivă, cum am zis, au exact efectul pe jos, pe dos, adică mai degrabă propagă decât să prevină. Bun, și atunci, deci noi susținem măsurile care sunt raționale, care nu produc rău, da? Care nu sunt toxice, medical sau social. Nu spunem că n-ar trebui să se ia niciun fel de măsură. Da? Asta este iarăși o altă deformare curentă a discursului, să spunem, din partea opoziției sau a discursului critic. Da? Voi ziceți că ar trebui să stăm să lăsăm oamenii să moară. Niște cum? Dar de ce să închidem spitalele, de exemplu, de specialitate, da? Spital, cum a fost Spitalul Clinic Foișor pentru boli de oase, da? Să închidem spitalele de specialitate, să sufere atâția pacienți cu boli cronice sau să moară. În România, în 2020, peste 80% din pacienții bolnavi de cancer au murit. Nu i-a numărat nimeni. Nu i-a numărat nimeni, exact. Da? În loc să luăm o măsură mult mai rațională, care a fost și propusă și luată în anumite state, cum a fost Coreea de Sud, și anume a deschiderii de spitale de campanie pentru pacienții de COVID, cum s-a și făcut, dar au rămas în paragină și cu lacătul pe ele. Da? Spitalul din Pipera sau ăla din Suceava, zac, cu lacătul pus pe ele. Da? Deci să avem spitale separate, circuite separate pentru pacienții de COVID, ca să-i lăsăm pe bolnavii cu boli cronice să beneficieze în continuare de servicii și tratament, să nu moară din cauza asta, să nu sufere, da? Și să nu se infecteze spitalele unde sunt. Câți oameni s-au infectat de fapt la spital? Câți oameni s-au dus cu un picior rupt și s-au trezit după aceea infectați de COVID și au murit și după aceea chiar au fost trecuți drept morți de COVID? Da? Au fost unii oameni care s-au dus cu o problemă cu un picior, o fractură deschisă și până să treacă prin triaj s-au infectat, au murit, au murit. Au murit. Știu un caz concret. Exact, exact. Deci câte astfel de victime colaterale, care poate sunt mai multe decât numărul victimelor cei care au murit din cauza bolii, nu? Deci astfel de măsuri susținem noi, da? Măsuri care să nu facă mai mult rău decât bine și care chiar să ajute, da? Nu să omoare oameni. Așa este, Cătălin, și mă bucur că am putut discuta despre libertățile acestea în seara aceasta. Spunem dacă așa, uitându-te la ceea ce se întâmplă, la ceea ce așa ca și o viziune sau o părere despre ceva care ți-ar produce teamă în continuare. Îți spune un tip al meu, am și eu o teamă că toate aceste măsuri la un moment dat sau greșeli de comunicare, limitarea de libertăți și tot felul de decizii impuse la un moment dat au creat atât de multă teamă și neîncredere încât unii oameni trăiesc în continuare cu teama de aceasta. Sunt oameni care nu mai vin la biserică datorită că faptului care e frică că se vor infecta. Așa de mult a penetrat această campanie mediatică. Sunt oameni care mediatică, multe lucruri le fac și sunt oameni care sunt singuri în mașină și merg cu mască și ai văzut și tu și pe stradă atunci când nu mai e nimeni lângă ei. Au fost multe cazuri care sunt atât de înfricoșați și practic le e frică să trăiască ziua de mâine. Sau bătrâni care mor în singurătate pentru că familia, copiii nu mai vor să vină la ei de teama infectării. Da? Îi protejează atât de mult. Îi protejează atât de mult încât îi omoară. Așa. Da? Cum, dacă ai ceva care crezi că ar trebui să ne îngrijoreze sau la ceva la care ar trebui să fim atenți în viitor anul. Da, păi cred că în primul rând ar trebui să fim atenți cu privire la această frică și să ne gândim că frica este și un instrument foarte eficient de control, da? Și că întotdeauna, mai ales într-un sistem democratic unde lucrurile sunt atât de fragile, echilibrul este mereu atât de fragil, trebuie ținut tot timpul cu grijă, cu mare grijă, da? Menținut acest echilibru, există tot timpul riscul de a aluneca spre totalitarism, spre tiranie, da? Iar frica este unul din instrumentele pe care le-am văzut în istorie iar și iar și iar folosite pentru instaurarea unei dictaturi. Frica, sigur, alături de crearea unui dușman, da? De obicei dușmanul acesta este o categorie, să ne amintim la Hannah Arendt, da? Care vorbește despre crearea celuilalt, da? Crearea dușmanului, exact. Paria, cel subomul, da? Omul inferior, o categorie de oameni care sunt dușmanul, da? Denumiți drept dușmanul, feriți-vă de ei, ei fac răul, da? Gargamel ai pandemiei și asta din păcate se întâmplă. Apoi toate aceste riscuri la nivelul distrugerii texturii sociale, distrugerii unor
instincte umane și, și gesturi umane plus distanțarea de bază, aceasta, da? Vederea față relațiilor, către față, exact, răcirea relațiilor, da? Să vorbim față către față, să-mi vizitez bunicul sau bunica, să-i duc o sacoșă de cumpărături. Oamenii devin mult mai egoiști, se răcesc relațiile, că, până la urmă, distanțarea asta, cam asta are ca și efect în timp, să știu, stai departe, unul dată, la un moment dat, nu mai avem nicio treabă, absolut, chiar nu mai interesează ce se întâmplă cu tine, nici tu. Adică distanțarea care trebuie să fie fizică, nu socială, devine realmente socială. Și exact, distanțarea socială este o distanțare distopică. Da? Deci noi nu ne dorim distanțare socială, de asta distruge societatea. Și nu face decât să beneficieze cuiva, cui? Celor care dețin puterea. Da? Orice divizare a societății, orice distrugere a relațiilor firești, a comunităților puternic închegate, de fapt beneficiază unor tirani de ocazie, unor dictatori de ocazie. Și asta este un mare, mare pericol. Cătălin, rămânem optimiști. Îți mulțumesc foarte mult pentru seara aceasta. Îți mulțumim că ai fost cu noi în studio. E o binecuvântare de fiecare dată când stau cu tine de vorbă. Și îți mulțumesc pentru deschiderea cu care și în seara aceasta ai stat de vorbă cu noi și ne-ai ajutat oarecum să înțelegem cât de importantă este libertatea pentru noi. Și ce trebuie să facem? Cred că e cea mai importantă temă despre care ar trebui să vorbim. Libertatea. Și să facem ceva. Să vorbim, să îndrăznim, într-adevăr, să avem grijă. Și să o apărăm. Sigur. Și credința, desigur. Că credința fără libertate și libertatea fără credință că, nu există. Veți cunoaște adevărul și adevărul o face liber. Asta spune Evanghelia. Mulțumim, Cătălin. Succes în continuare și ne mai revedem. Doamne ajută! Stimați prieteni, vă mulțumim și dumneavoastră pentru seara aceasta, vă mulțumim că ne-ați primit în casele dumneavoastră și că ați stat în fața micilor ecrane. Până data viitoare, noi deci vă salutăm și vă spunem la revedere!